Cum îți iei țeapă foarte ușor. Astăzi am luat legătura cu un scammer care pretinde că pentru 1245 de lire poate să-ți facă rost de permis absolut legal. Haideți să vedem cum a avut loc discuția. Am văzut pe TikTok că vă ocupați cu permise. Mă puteți ajuta să obțin permisul în cei? Da, sigur. Ai WhatsApp? Permisul categoria B costă 1245. Permisul este 100% legal. Se face prin școala de șoferi. Este eliberat de DVLA. Nu este nevoie să știi engleză. Nu este nevoie să o înveți. O să am nevoie de tine doar la traseu. Sala se va face fără tine. Se face din sistem, cu plată. 45 de lire când te înscrii, 600 după ce e gata sala. După ce e gata traseul. După ce ai primit rezultatul de la examen. Destul de corect pentru toată lumea. Păi cum procedăm cu banii? 45 de